Ne pregătim pentru sezon, aducem noi animale. Am reabilitat bazinul vechi al delfinilor, ce nu mai va fi folosit pentru delfini, ci pentru lei de mare. Avem un plan să venim cu niște lei de mare, californieni, foarte blânzi, dresați, împreună cu o companie umană ce îi susține, întreține, dresează și cu care vom realiza o colaborare de prezentări educative. Veți avea multe de aflat, de învățat de la acești lei de mare. Hai să vedem și interiorul. Am modificat, pregătit bazinul pentru lei de mare. Am extins puntea, ei sunt animale mai terestre decât delfinii și au nevoie de o suprafață de uscat mai mare, mai importantă. Am mărit, cum spuneam, puntea. În spate am făcut un bazin mic în care să se bălăcească în perioada în care noi tratăm apa în bazinul mare. Am vopsit, hidroizolat și apoi vopsit bazinul exterior, am refăcut puntea în sensul izolației și în sensul de a fi foarte alunecoasă. Este necesar pentru aceste animale să avem o punte alunecoasă. Pe vremuri când erau delfini aici, puntea trebuia să fie dimpotrivă, abrazivă, să stăteau numai dresorii, să nu alunece. Acum puntea trebuie să fie foarte alunecoasă, fiindcă acești lei de mare se deplasează prin alunecare. I-am refăcut tot spatele, fiindcă ne-a interesat să punem un aspect cât mai un decor cât mai natural, un decor care constă în piatră așezată, lipită, lăcuită, un decor care constituie un aspect natural și un fundal excelent pentru aceste animale de culoare brună închisă. Animale, ce animale? Zalophus carniforniensis este un leu de mare mai blând. Dintre cele 4-5 specii de lei de mare cunoscute și prezente în delfinarii, în realitate sunt puțin mai multe în natură, ei bine, acesta este cel mai blând, cel mai prietenos, fiindcă provine de pe coaste foarte populate istoric cu oameni. Sunt sute de ani de când coastele californiene sunt populate cu oameni, cu embarcațiuni, iar prezența acestora a îmblânzit aceste animale, dându-le o foarte mare acceptabilitate față de oameni. Ce am avut înainte de Patagonia, o specie ce trăiesc pe niște coaste puțin populate și comportamentul lor este pe măsură. Cei de Africa de Sud, de asemenea, sunt sensibili, sunt sperioși, fiindcă, din păcate, în zona respectivă, ei sunt vânați în continuare și nu au cum să se îmblânzească prea repede. Dar în California, lumea are grijă de ei, sunt respectați și, în consecință, au înțeles că omul poate fi și prieten. Acești lei de mare, pe 26 martie va veni primul masculul, după care încă două femele în aprilie, cel târziu. Cert e că de la 1 mai vom începe împreună cu un expozant ce i-a adresat, îi dresează, întreține și îi prezintă. Vom avea o reprezentație educativă, o suită de reprezentații educative. Ele se vor adăuga prețului biletului de intrare, vor fi cotă separată. Această colaborare fiind prinsă de așa natură ca o expoziție suplimentară. Și, cum spuneam, se vor prezenta aceste animale în sens educativ. Noi suntem muzeu, obligația noastră și respectul față de animale înseamnă educația și dragostea față de ele și biodiversitate și, în consecință, vom avea reprezentații, repet, educative. Ce înseamnă? Înseamnă că vom umple aici cu panouri informaționale, cu specii, cu evoluția lor, cu toate particularitățile ce țin de anatomia deosebită a acestor animale, care suferă, din păcate, deseori de prezența omului. Sunt animale terestre ce intră în apă să se hrănească. Sunt animale care preferă să se odihnească pe sol decât să iasă în apă. În apă au toți prădătorii, toți dușmanii, iar în apă ies ca să mănânce. Altfel, terestre. Le asigurăm un mediu cât mai bun, oamenii să înțeleagă că sunt colegi cu noi de uscat. Și, în consecință, trebuie să le lăsăm spațiu și lor, spațiu vital. Așa cum s-a întâmplat cu foca, alpiniped, dispărut din insula Sahalin acum 20-30 de ani, așa cum s-a întâmplat cu multe alte specii ce dispar datorită prezenței omului, ducându-se pe insule nepărăsite, pe insule prin grote, ascunzându-se de oameni, și lei de mare suferă. Trebuie să găsim soluții pentru ca aceste animale să rămână
împreună cu noi pe acest pământ, mai frumos prin biodiversitate. Vă așteptăm de la 1 mai să vedeți ce v-am pregătit. Sperăm să fiți foarte fericiți, foarte bucuroși de acest element de noutate al complexului muzeal. În fiecare an plănuim o noutate. Deja avem plănuit și anul 2018, respectiv pinguinii, sfârșit de 2018, început de 2019, iar pe începutul de 2018 avem acești lei de mare.